V-ați pus vreodată întrebarea dacă Vlad Țepeș nu ar fi existat? Ar fi fost cineva care să ia locul și nu mă refer aici la poveștile de propagandă. Acest candidat trebuie căutat chiar în imediata apropiere a lui Vlad Țepeș. Cineva de care a fost legat afectiv îndeajuns de mult cât să răzbune cu ferocitate un deceniu mai târziu. Cineva pe care cu siguranță l-a admirat foarte mult și i-a servit ca model. La nici 18 ani, acesta nu numai că lua parte la cea mai mare confruntare militară din secolul XV în estul Europei, dar mai era și victorios. A domnit până în ultima clipă alături de tatăl său, chiar i-a ținut locul în perioada cea mai grea. Aflat între figuri mari ale istoriei valahe, în ciuda enormului său potențial, a fost repede uitat. Episodul de astăzi încearcă să repare această nedreptate, dezgropând din uitare un tânăr voievod de care nu a auzit nimeni, fiindcă nimeni nu i-a dedicat până acum un amplu studiu științific. Un voievod care cel puțin l-a anunțat pe Vlad Țepeș. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și parte a proiectului internațional și interdisciplinar Corpus Draculianum, care își propune colectarea și editarea tuturor izvoarelor de orice gen și origine de la și despre cel mai cunoscut român, voievodul Vlad Țepeș Drăculea. Înainte de a începe, vă rugăm să sprijiniți pe cât puteți acest proiect și canal exclusiv științific, fie abonându-vă, fie, dacă vă permite punga, și donând prin PayPal la adresa de mai jos. Ca de obicei, ceea ce povestim aici este rezultatul muncii de cercetare a echipei noastre de istorici profesioniști, derulată exclusiv pe baza izvoarelor istorice originale, consultate în numeroase arhive, biblioteci și muzee de pe mapamond. Încă din copilărie, Mircea, fratele mai mare al lui Vlad Țepeș și primul născut al lui Vlad Dracul, a fost antrenat să devină succesorul tatălui său și destinat să ajungă voievod de succes, deopotrivă din punct de vedere politic și militar. Spre deosebire de frații săi mai mici, Vlad și Radu, Mircea nu a fost nevoit să petreacă ani de zile ca ostatec în Imperiul Otoman. Vedeți aici mai multe. Și să învețe cum să se comporte ca servitor al sultanului. Prin urmare, a primit o educație autohtonă valahă, antrenat fiind pentru provocările cu care voievozii se confruntau în acea perioadă de criză deosebit de periculoasă a secolului al XV-lea. Plasarea sa de timpurie ca moștenitor al tronului, prezența aproape neîntreruptă în țară, combinate probabil cu aptitudini mai speciale, i-au permis lui Mircea să stabilească rețele personale cu diferite grupări boierești din Valahia. Unii istorici români nu cred că Mircea ar fi fost voievod, fie și măcar asociat la domnie. Faptul că Mircea a ținut în locul tatălui său pe timpul când acesta era plecat să ducă tributul la Edirne și mai ales faptul că tânăra odraslă domnească a primit pe mână chiar armata țării, contrazic pe acești istorici. Să nu uităm că boierii erau nu în ultimul rând elite militare care își riscau viața doar pentru un lider carismatic, a cărui autoritate o respectau în schimbul perspectivei acumulării de bunuri materiale și de prestigiu. Victoriile spectaculoase ale lui Iancu de Hunedoara împotriva otomanilor au creat în Europa catolică un entuziasm față de cruciadă. Pentru prima dată, după
Mircea cel Bătrân, aceste ambițioase planuri de cruciadă readuceau Valahia în centrul strategic al macropoliticii europene. Otomanii trebuiau înfrânți în Bulgaria, de unde urma să fie cucerită capitala lor, Adrianopol sau Edirne. Acest lucru era însă posibil doar dacă cruciații erau bine aprovizionați prin liniile care treceau prin Valahia, dar și dacă armatele lor beneficiau și de experiența oștenilor valahi, care practicau un stil de luptă foarte asemănător cu al trupelor neregulate otomane, al căror rol consta, între altele, în hărțuirea adversarului pe câmpul de luptă. Cu trupe valahe alături de ei, cruciații puteau răspunde efectiv la astfel de tactici otomane străine stilului de luptă european, bazat preponderent pe lovituri șoc frontale prin intermediul cavaleriei grele. Pentru a beneficia de sprijinul dorit, ungurii trebuiau să se asigure că pe tronul Valahii se afla un voievod de încredere cu atitudini favorabile cruciadei. Și tocmai fiindcă prea bine înțelegeau aceasta, otomanii se străduiau să-l îndepărteze pe voievod de alianța creștină, fie cu biciul, fie cu zăhărelul. Aceasta nu numai că ar fi privat pe cruciați de sprijinul dorit, dar le-ar mai și putut tăia calea de aprovizionare ori de retragere. Deși poate ar părea altfel, poziția lui Vlad Dracul între cele două blocuri de putere nu era prea de invidiat. Iancu îl amenința nu numai cu detronarea, dar și eliminarea fizică, în timp ce otomanii îl amenințau cu orbirea sau chiar executarea lui Vlad și Radu, fiii săi mai mici, ținuți ostateci de ceva vreme în Anatolia. Pasivitatea, ori expectativa, nu era nici ea o opțiune, fiindcă câștigătorul, indiferent care ar fi fost acesta, de pe urma confruntării armate ce se întrezărea, ar fi intrat mai apoi în Valahia să-și regleze conturile cu voievodul care nu-l sprijinise. Presiunea și pericolul acestei situații imposibile au încătărit asupra lui Mircea, care la acea vreme probabil nu avea nici măcar 18 ani împliniți, dar fusese asociat la domnie de către tatăl său, Vlad Dracul. Acesta i-a poruncit să se alăture cruciaților cu aproximativ 4.000 de călăreți valahi. În secret însă, Mircea era instruit să păstreze un profil discret în așteptata bătălie cu otomanii. Un emisar otoman, sosit în secret la Târgoviște, îl asigurase pe Vlad Dracul că fiii săi ținuți ostateci vor fi crustați dacă valahii nu se vor amesteca. Inițial, Mircea a acționat conform instrucțiunilor primite și s-a limitat la a acoperi manevrele armatei cruciate cu călăreții săi foarte mobili. Apoi acesta a luat parte activă la asediul cetății Petricea, în apropiere de Varna. Potrivit poetului Beheim, după un intens bombardament, Mircea a adus cări și a luat cu asalt zidurile, însă a pierdut 30 de oșteni. Otomanii au încercat să scape printr-un tunel secret, însă Mircea a descoperit punctul de ieșire și i-a întâmpinat acolo, măcelărându-i pe toți în momentul ieșirii. Înainte de Marea Bătălie de la Varna, pe 10 noiembrie 1444, trupele lui Mircea au îndeplinit misiuni de recunoaștere, ele fiind cele care au adus vestea apropierii otomanilor. Când cruciații au fost angajați în luptă, Mircea a luat inițial o poziție
în rezervă pe flancul drept al cruciaților. Pentru a preveni învăluirea lui Mihail Silaghi, aflat pe flancul stâng, Mircea a schimbat repede flancul și a atacat trupele lui Suleiman Bey. Puternicul atac condus de Mircea fie a trecut direct prin liniile inamice, fie a speculat un spațiu creat între detașamentele otomane în momentul în care acestea încercau să-i învăluie pe creștini. Această ciudată mișcare i-a făcut pe unii observatori să creadă că trupele valahe de fapt fugeau de pe câmpul de luptă. Ceea ce a urmat însă i-a transformat pe valahi în țapul ispășitor pentru eșecul cruciaților. În loc să dezvolte atacul, să învăluie complet aripa otomană și să atace din spate centrul armatei otomane, unde se afla însuși sultanul Mehmed și care se pregătea să întâmpine șocul grelelor șarje de cavalerie creștină, valahii s-au oprit la trenul de bagaje al armatei otomane pentru a-l jefui. Observând forfota din spatele liniilor otomane, regele Vladislav s-a grăbit să dea atacul final asupra centrului inamic. Aici avea însă să-și piardă și viața. La final, rămâne marea întrebare. De ce nu a continuat Mircea atacul, dacă tot el fusese cel care îl inițiase? Greu de spus. Istoricii oscilează și ei ca și imposibilul șpagat al lui Vlad Dracul între taberele combatante, între mai multe explicații. Prima ar face referire la tipica lipsă de disciplină a armatelor medievale. Mircea ar fi pierdut controlul asupra soldaților săi, hipnotizați de prada din tabăra otomană și deloc convinși să-și riște viața pentru cauze străine. Cea de-a doua explicație ar fi că Mircea a urmat porunca tatălui său și și-a condus trupele în afara luptei cu prima ocazie pentru a salva viețile fraților săi. Mai circulau chiar zvonuri că valahii l-ar fi ucis și jefuit pe cardinalul Cezarini, care comanda unul dintre corpurile de armată cruciate. Totuși, rămâne întrebarea, de ce mai întâi atunci atacul? Dacă cumva fusese forțat de Iancu, ori de regele maghiar, atunci de ce a trebuit să-l conducă cu atâta eficiență? Practic, singurul succes al cruciaților la Varna. Ori fusese momit de la bun început de perspectiva de a pune mâna pe bunurile otomanilor în spatele liniilor? Era conștient că riscă viețile fraților săi și se complacea cinic în acest joc politic cu ramificații în viitor? În fond, dacă ar fi rămas un voievod pro-maghiar, în viitorii ani, frații săi, în caz că scăpau orbiți și ori executați, puteau fi instrumentalizați de către otomani împotriva sa. Lipsa documentelor nu ne permite să dăm un răspuns decisiv la niciuna dintre aceste întrebări. Dumneavoastră ce credeți? Împărtășiți-ne opiniile în comentarii. Neștiind de moartea regelui Vladislav, câteva nave cruciate echipate cu tunuri au intrat pe Dunăre în căutarea acestuia și ai altor supraviețuitori de seamă ai bătăliei de la Varna. Cruciații s-au întâlnit cu Vlad Dracul și au decis să atace împreună cetățile otomane de la Dunăre. În centrul securității strategice a Valahiei se afla Giurgiul și cetatea construită de Mircea cel Bătrân, transformate în caza de către otomani. Folosindu-se de puterea de foc a artileriei cruciaților, valahii au asediat cetatea,
a cărei garnizoană a decis la scurt timp să se predea. Deși garnizoana primise garanții întărite prin jurăminte de către cruciați, Valahi a refuzat să urmeze acest jurământ. Vlad Dracul a văzut negru când l-a recunoscut printre otomani pe unul dintre cei care îl întemnițaseră în fortăreața Galipoli în 1442, dând mână liberă lui Mircea să-l masacreze împreună cu oamenii săi. După cele întâmplate la Varna, în acel moment, Vlad Dracul îi credea probabil deja morți pe fiii săi ostateci la otomani, pe Vlad și pe Radu adică. Mircea și-a îndeplinit misiunea cu viclenie și obișnuita brutalitate a acelor vremi. S-a ascuns împreună cu oamenii săi pe malul otoman și a așteptat ca garnizoana otomană, lăsată liberă, să treacă fluviul. Recunoașteți modelul de gândire, nu-i așa? Apoi a căzut brusc asupra otomanilor, 300 la număr, și i-a ucis. Iar trupurile lor a pus să fie dezbrăcate și aliniate pe malul Dunării. Această strategie psihologică, pe care o vom observa mai târziu și la fratele său Vlad Țepeș în campania din Bosnia în 1476, a indus imediat frică și a pus pe fugă pe locuitorii satelor otomane din împrejurimi, locuite cel mai probabil de voinici și acângii, care formau trupele otomane locale. Într-un final, otomanii l-au recâștigat pe Vlad Dracul cu o ofertă de nerefuzat. Aceștia îi eliberau fiii săi, pe Vlad și Radu, în schimbul supunerii și cedării cetății Giurgiu. Vlad a acceptat oferta și se pare că și-a primit pe cei doi fii înapoi în primăvara anului 1446 sau în 1447. Pentru maghiar însă, voievodul își epuizase și ultimul dram de încredere. Iancu l-a numit succesor pe pretendentul fugar Vladislav din linia Drăculeștilor. Și la începutul lunii decembrie 1447, când trupele care îl protejau pe Vlad Dracul erau în mare parte demobilizate din cauza iernii, au atacat Târgoviște. Motiv oare pentru Vlad Țepeș mai târziu ca această perioadă să devină sezonul său favorit de război? Până la episodul în care vom discuta acest lucru, vă las pe dumneavoastră să vă dați cu părerea în comentarii. Mircea a fost trădat la Târgoviște de pârgarii trădători ai orașului, torturat, orbit și în cele din urmă îngropat din viu. Motivul aplicării acestei neobișnuit, chiar și pentru acele vremuri de crude pedepse, deloc potrivită înaltului său rang, nu este pomenit nicăieri. Mircea trebuie să-și fi făcut dușmani atât de mulți și atât de înverșunați, încât acum au găsit prilej să se răzbune pe măsură. Vlad Dracul a reușit inițial să scape, dar a fost prins și ucis în apropierea satului Bălteni din județul Dâmbovița, acoperind probabil fuga fiilor săi mai mici, Vlad și Radu. Mai multe despre aceasta aici. Fără o carismă deosebită și o autoritate recunoscută, succesele lui Mircea de la Varna și Giurgiu nu ar fi fost posibile. Nici unul dintre frații săi mai mici nu a avut succese similare la acea vârstă. Vlad Țepeș, spre exemplu, a avut nevoie de timp pentru a se maturiza și a deveni un om de război admirat. Dacă a moștenit sau nu talentul politic al tatălui său, Mircea nu a putut-o dovedi în vreun fel. Decizia de a trece de partea otomanilor, care avea să-l coste viața pe el și pe tatăl său, a fost luată foarte probabil de către Vlad Dracul,
care era disperat să-și salveze fiii mai mici, aflați de ceva vreme în captivitate, iar ceea ce pe termen lung reprezenta o amenințare pentru Mircea. Sfârșitul lor de la Târgoviște poate fi evaluat ca un eșec. Chiar și în afara sezonului de război, trebuia să se țină cont de un eventual blitzkrieg venit de peste munți din Transilvania, mai ales că Iancu de Hunedoara, cel mai puternic și mai periculos om din Ungaria, era și dușman de moarte al Drăculeștilor. Vlad Țepeș a trebuit să învețe din aceste greșeli și, pe de o parte, să curețe Târgoviștea de dușmanii familiei sale. Linkul aici. Iar pe de altă parte, să-și mute sediul puterii sale la București, unde era suficient de departe de granița cu Ungaria pentru a nu fi surprins noaptea de armata vreunui uzurpator venit peste munți. Iar eu am învățat, așa cum obișnuia măria sa să-și încheie scrisorile slavone, să vă doresc din toată inima și Dumnezeu să o veselească. La revedere!